Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, în cadrul căreia vreau să văd ce mesaje are Universul să-ți transmită, să vedem pentru tine, pentru casă, în curând, în viitor, ce nu știi, pe neașteptate și ce o să te mire. Poți să te gândești la o situație sau poți să lași pur și simplu tarotul să-ți transmită mesaje. Îți mulțumesc pentru că mă urmărești, îți mulțumesc pentru că îmi ești alături, contează foarte mult pentru mine. Și dacă vrei o astfel de citire, oricând găsești gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Da, a început citirea. În primul rând văd aici un bărbat care, nu știu, trece printr-o schimbare mare și care, uite, are în față un drum și o veste. Deci, dacă ești bărbat, poate trebuie să faci un drum pentru a rezolva ceva cu niște acte. Sau, nu știu, poate aștepți o veste de la bărbatul ăsta, dacă ești femeie. Dar apare vestea asta. Da? Este o veste în urma unui drum sau o veste care apare de la drum. Pentru tine avem cartea asta care înseamnă supărare, tristețe. Te uiți tu aici după trecut, te uiți după ceva. Este ca o stare așa de tristețe, de melancolie, dar uite, poți să fie, nu știu, poți să treci și printr-o perioadă în care ești mai sensibil din fire. Să vedem ce e cu supărarea. E o supărare legată de o sumă mare de bani sau este o supărare legată de încrederea în tine, de aprecierea pe care cineva ți-o oferă. E ca și cum zici, băi, nu mă simt apreciat, nu mă simt iubit. Da? Sau, nu știu, ești supărat în legătură cu o sumă mare de bani, cu o casă, cu un proiect important. Poate să fie și asta. Uite, o surpriză. Da? Deci, ai avut o surpriză aici sau ai o surpriză în legătură cu o sumă mare de bani sau o reacție total neașteptată a cuiva. Da? Pentru casa ta, gelozie, deci văd aici o persoană puțin geloasă sau cineva care vrea să știe totul, cineva care vrea să știe tot ce se întâmplă. Poate să fie și un moment în care te mai uiți printre acte sau un moment în care poți să descoperi ceva despre partenerul tău aici, da? Sau despre cineva din familie. Poate tu ești descoperit în legătură cu o situație. Cineva spionează, vrea să știe tot. Pentru casă avem un noroc. Deci gelozia asta e cu noroc sau investigația asta e cu noroc și cu un conflict. Deci pentru casa ta, văd aici că o să descoperi ceva sau cineva va descoperi ceva în legătură cu sufletul tău care, uite, poate să iasă cu un conflict acolo, da? Dar e cu noroc pentru tine. E ca și cum universul ți arată adevărul și acum mai departe hotărârea îți aparține. Da? În curând aici, uite, mi-a apărut cartea asta dezastrului, deci poate în curând vei afla o veste care te va surprinde, dar poate să fie și un moment în care cineva izbucnește, cineva reacționează, cineva explodează așa într-un mod ciudat. Dar poate să fie și o problemă pe care cineva o are. Hai să mai vedem în curând ce e cu această carte. O pagubă, o pierdere. Da? În curând văd o pagubă, o pierdere, ceva se rupe, ceva se strică, da? Și te dorește cineva. Ei, uite, în curând, poate, nu știu, pierzi o persoană care te dorește sau tu te hotărăști să pui punct la ceva anume. Da? Este o persoană care se gândește la tine, care se simte atrasă de tine și poate persoana asta are parte de o pagubă. Da? Și te piedici. Aici văd eu. E ca și cum cineva te împiedică să faci ceva anume. În viitor avem speranța, deci în viitor aici eu văd multă energie pozitivă, multă speranță, planuri de viitor, o legătură cu zona străinătății pentru unii dintre voi, dar tot în viitor văd aici și o speranță care devine realitate. Parcă deodată se schimbă energiile, dar o să clarificăm aici cu
problema asta în viitor. O întâlnire cu lacrimi, da? Deci te întâlnești cu cineva și fie persoana asta e supărată, fie este vorba despre supărarea pe care o văd aici la tine și îi povestești acestei persoane și persoana asta te ajută să te înalți spiritual sau îți dă mai multă încredere în tine. O veste despre final avem aici. Hai să vedem ce nu știi tu, că vreau neapărat să clarificăm aici. Ce nu știi tu? Niște mesaje. Ei, tu nu știi aici că cineva a avut o discuție foarte bună, foarte clarificatoare. Poate tu nu știi ceva legat de niște bani sau de o negociere. Poate este și o persoană care minte sau cineva care face drumuri. Hai să vedem ce e cu mesajele astea despre care tu nu știi. Deci, niște discuții care au avut loc într-o casă străină. Mai vreau o carte. Da? Avem o persoană vicleană. Ei, aici e cineva care, nu știu, a sunat undeva, da? A vorbit undeva și tu nu știi. Deci niște discuții legate de o casă, o instituție și o persoană vicleană. Da? La ce te gândești, ce intuiești acum, asta este. Tu nu știi chestia asta. Mai vreau o carte. E o persoană care îți poartă o dragoste sinceră sau este o persoană care poate se simte atras de tine. Pe neașteptate, o vizită, deci te întâlnești cu cineva pe neașteptate, undeva anume sau îți vine cineva în vizită, te întâlnești cu cineva și stai de vorbă pe neașteptate. O întâlnire cu o bucurie mică și niște noutăți plăcute. Deci pe neașteptate aici, uite, tu primești niște vești foarte bune, fie legate de o persoană mai tânără, fie sunt vești care îți oferă o bucurie pentru sufletul tău. Da, văd pe cineva care se bucură ca un copil. Și ce o să te mire în toată povestea asta e căsătoria. Și te căsătorești sau, bine, ai discuții cu partenerul privind o căsnicie. Alții, nu știu, poate rămâneți surprinși de faptul că intrați în contact cu un cuplu sau aflați o informație surprinzătoare despre cineva din jurul vostru. Dar totuși vreau să văd eu ce e cu povestea asta. Ce o să te mire e un bărbat matur și o veste despre un final. Deci, poate e cineva din jurul tău care îți dă o veste în legătură cu sfârșitul unui contract, sfârșitul unei relații, sfârșitul unei situații. Este o veste rea, dar e și cu bucurie mare. Bun, hai să clarificăm puțin povestea aici. Vreau să văd în curând ce e cu problema asta. Are legătură cu ce nu știi tu. Eu cred că tu aici vei afla că omul ăsta a vorbit cu cineva. Da. Uite, deci e vorba de o persoană care seamănă foarte bine cu tine. Un copil, inocență, distracție, sinceritate, o karmă, o relație toxică, noi oportunități. Deci, în curând aici cineva va reacționa într-un mod extraordinar de ciudat. Poate este o nouă persoană care apare atunci când te aștepți mai puțin, dar pentru alții, bineînțeles, poate să fie vorba despre o reacție copilărească, da, a cuiva. Și despre un obstacol, un blocaj care apare. Privind o alegere. Și avem aici doi bărbați. Nu știu. Hai să vedem ce nu știi tu, ce-s cu discuțiile astea aici. Sunt niște discuții în legătură cu o călătorie, o vacanță, o lună de miere, un moment de distracție. Și văd aici o femeie tânără, cineva căruia îi place să asculte muzică, să se distreze și o relație deschisă, da? O relație în care nu există angajamente sau nu există
obligații. Da? Poate e cineva care flirtează cu o persoană. Mai vreau o carte. Și aici discuțiile astea au avut legătură cu un drum. Sau cu o dragoste. Nu știu, poate e cineva care mai are pe cineva. Mai avem aici o regină de gheață. Da? O femeie sigură pe ea. Este o mamă, o femeie matură. Și cineva a avut niște discuții în casă, doar că n-a fost sincer. Și, pe neașteptate, văd o femeie brunetă sau o femeie cu părul închis la culoare, o femeie care se concentrează mult și în același timp văd și o floare ofilită, adică cineva care parcă și-a pierdut strălucirea, este o persoană timidă, cu un potențial limitat, poate într-un moment de supărare, nu știu. Și aici, uite, avem o nouă persoană sau o persoană necunoscută pe neașteptate. Cunoști pe cineva nou. Sau este o persoană care îți dă o veste, uite, îți trimite un mesaj. Și ce o să te mire? Sunt curioasă cu căsătoria, sfârșitul și bărbatul ăsta, nu știu. Cineva finalizează un contract. Este vorba despre un bărbat cu părul mai deschis la culoare, ochii deschiși la culoare. Cineva care se eliberează, da? Cineva care se eliberează dintr-o situație. Este o persoană care îi place să fie singură. Și avem aici control. Deci cineva care e ca și cum renunță la control. Renunță la o situație în care se simte controlat sau renunță la o situație pe care o consideră ca fiind toxică. Ce o să te mire? Încă o carte. Deci niște discuții, apeluri telefonice, mesaje pe care le primești aici. Deci asta o să te mire, niște vorbe pe care le primești de la bărbatul ăsta privind ideea, nu știu, că am terminat un contract, am finalizat o înțelegere, am finalizat o relație sau e o relație care trece printr-o schimbare foarte mare. Da? Și parcă persoana asta vrea să te cunoască, că avem o regină a întâlnirilor, oportunități, întâlniri, abundență. Da, cineva care a ieșit proaspăt dintr-o relație și vrea să te cunoască. Poate să fie și asta. Da. Hai să mai vedem puțin cu blocajul ăsta aici. Aici e o persoană vicleană. O persoană vicleană. Poate să fie și o a treia persoană, un inamic, o inamică. Poate este vorba și despre cineva care nu-i sincer. E un șarpe aici, deci atenție, în curând e o persoană ciudată. Uite, o femeie, deci o inamică, un sfârșit oficial. Un sfârșit oficial, deci în curând. Deci cu asta are legătură problema asta de care ziceam eu. Și este o discuție aici cu o femeie. Femeia asta e ca o inamică. Da? Hai să vedem aici ce nu știi tu. Că eu așa cred că au fost niște discuții undeva despre care tu nu știi. Aici au fost niște vorbe în legătură cu un drum, o planificare a unei călătorii. Poate este vorba și despre cineva care vorbește pe internet cu o persoană și tu nu știi de chestia asta. Și pe neașteptate, ce e cu întâlnirea asta? Eu cred că în curând tu vei avea o surpriză aici foarte mare cu persoana asta. Da? Uite, e ca o bucurie în casa ta, în familia ta sau ceva ce se întâmplă la o zi mare, la o zi sfântă. Aici cu întâlnirea asta, bucuria asta mică. Ce o să te mire? Nu știu. Un copil, un bărbat și iubire. Un bărbat cu un copil sau poate să fie vorba despre o nouă persoană. Persoana asta care dă dovadă de iubire, de
de înțelegere, da? O să te mire un bărbat care e foarte iubăreț, e foarte sincer, e ca un copil așa de felul lui și omul ăsta te poate surprinde. Poate chiar cu o propunere a unui nou început, da? Pentru că văd un nou început oficial sau o înțelegere pe care o faci cu cineva oficială. Hai să vedem și îngerii romantici ce zic, că na, e interesant ce se întâmplă. Da, îngerii romantici zic așa, că trebuie să-ți chemi sufletul pereche, să te rogi, să meditezi, să vizualizezi. Doar că avem, uite, eliberează-te. A venit timpul să preiei controlul înapoi asupra vieții tale. Deci trebuie să ieși din ceva ce te limitează. Fie e vorba de niște gânduri pe care le ai, fie este vorba despre o relație toxică. Și că trebuie să ai foarte multă credință sau încredere în tine, în divinitate. Poate este și ideea de a avea încredere în partener. Iar apoi avem căsătorie, că situația asta se finalizează cu o căsătorie. Doar că eu așa cred că tu trebuie să ieși din niște credințe pe care le ai, din niște limitări pe care le ai. S-a mai întors o carte și avem a vindeca problemele de familie, căci că iubirea ta va fi bună atât timp cât îți vei ierta părinții sau atât timp cât vei reuși să-ți rezolvi anumite probleme personale. Și aici ce văd eu? Niște discuții sincere pe care le vei avea cu o persoană în legătură cu lipsa de atracție, lipsa de chimie dintr-o relație. Da? Dragii mei, acestea au fost previziunile de această dată. Eu vă mulțumesc pentru atenție, vă îmbrățișez cu drag pe toți. Sper din suflet să fie de folos informațiile și nu uitați că dacă doriți o analiză pentru sufletelul vostru, mă găsiți oricând gratuit pe aplicația de tarot care îmi poartă numele, disponibilă atât pe iPhone cât și pe Android. Mă găsiți cu drag acolo oricând aveți nevoie de o ghidare și totul este gratuit. Da? Vă îmbrățișez cu drag, o zi sau o seară cât mai frumoasă vă doresc.